Dragilor, hai să începem. Okay. Okay. Day number 2. Suntem deci în a doua zi de conferință. So, turn with me to 2 Timothy chapter 2, verse 2. Deschideți împreună cu mine, vă rog, la a doua carte a lui Pavel către Timotei, capitolul 2, și vom citi versetul 2. When we think of discipleship, we typically think of it in terms of a program. Suntem obișnuiți când ne gândim la ucenicie, să ne gândim în termenii unui program. The problem with viewing discipleship as a program is that we don't all learn at the same rate. Problema cu perspectiva asta a ucenicii ca program este că noi nu învățăm în același ritm cu toții. Sometimes a church will have, they're going to have, let's say, a 12-week class, and if you make that class, another 12-week class. Unele biserici au clase și cursuri structurate pe câte 12 lecții, apoi alte 12 lecții. And the idea was, once you finish the classes, you are grounded in, ready. Și după ce termini acele 12 cursuri, ai baza spusă. But that's not the way it works. Dar nu așa funcționează, de fapt, ucenicia. Everybody is a little bit unique. Fiecare dintre noi este în felul lui unic. Yeah, some people learn quickly. Unii învață mai repede. Some folks learn much more slowly. Alții au nevoie de un ritm mai ușor. Or, just like we experience here, that how quickly we get through the material depends upon how many questions are raised. Sau, după cum funcționează lucrurile și la noi aici, parcurgi materialul în funcție de câte întrebări se ridică și răspundem la ele. And as the teacher, I have no idea how many questions are going to be raised. Și eu, ca învățător, n-am de să știu câte întrebări vor fi ridicate. So, you have to be flexible as far as time. Așadar, merită să fii flexibil în limita de timp pe care avem la dispoziție la un moment dat. So there's nothing wrong with formal programs of discipleship. Așadar, nu este nimic neapărat greșit în modalitățile astea formale de a gândi ucenicia. It's just that they don't really work very well. Doar că nu funcționează foarte bine. Because people don't fit into them very well. Oamenii nu par să adapteze foarte ușor unor structuri. So, 2 Timothy 2:2. Așadar, haideți să abordăm acest verset din 2 Timotei 2:2. Of course, the Apostle Paul's writing to Timothy. Pavel îi scrie lui Timotei, da? Would someone read that, please? Să nu vă lăsați clătinați sau tulburați așa de repede în mintea voastră, nici de vreun duh, nici de vreun cuvânt, nici de vreo scrisoare care vine din partea noastră, care spune că 2 Timotei 2:2. Doi Tesaloniceni. Încearcă și Timotei de data asta. și ceea ce ai auzit de la mine, înaintea multor martori, încredințează unor oameni de încredere care să fie în stare să învețe pe alții. Okay. Now, there is a context to this. Trebuie să ținem cont de un context aici. Yeah. Paul's saying that he's going to, as it were, pour his life into Timothy. Pavel e pregătit să-și toarne viața, să se investească în viața lui Timotei. And then Timothy is to pour his life into men. Iar Timotei să-și investească viața în viața altor bărbați. And they will do that with others. Și ei la rândul lor o vor face cu alții mai departe. Now, the context is primarily talking about how to create leaders. Contextul e acela a creierii de prezbiteri. And typically when we talk about discipleship, we're talking it
in terms of creating leaders. Și de multe ori când vorbim despre ucenicie, ne pomenim de fapt aplicând ceea ce se aplică formării de prezbiteri. But that's too narrow a definition. Dar sunt două definiții asemănătoare, dar diferite. So then turn to Hebrews chapter 10, Haideți să ne uităm la Evrei 10, verses 24 and 25. 24-25. Evrei, da? Să veghem unii asupra altora, ca să ne îndemnăm la dragoste și la fapte bune. Să nu renunțăm la strângerea noastră la oaltă, așa cum unii au obicei, ci să ne încurajăm unii pe alții, cu atât mai mult cât vedeți că ziua se apropie. Okay. Now here, this is not necessarily talking about a formal time of worship. Nu se referă, bineînțeles, aici la un timp formal de închinare, o liturghie, ceva. Though that could be possible. Deși ar putea fi posibil. But it's the idea that believers are supposed to get together with other believers. Ce se presupune că credincioșii ar trebui să-i susțină pe alți credincioși. We saw this last night when we talked about the law of Christ. Aseară vorbeam despre legea lui Hristos, cum funcționează. That is, the evidence of a new heart is that you are other person centered. E dovada faptului că ai o inimă nouă, schimbată, faptul că tu porți grijă altor credincioși. And in particular, it's other believers. Și în mod special, în mod particular, alți credincioși. Here they say we need to get together with other believers to encourage them. E nevoie, e important, zice Iisus, să ne strângem împreună și să vechim unii asupra. Well, that's very much part of discipleship. Și e destul de mult vorba aici de ucenicie, de fapt. So the idea that we always have something to give to another believer is absolutely true. Ideea că întotdeauna avem ceva de oferit altor credincioși este întotdeauna adevărată. Here it says you can encourage them. Aici spune că poți să încurajezi, de exemplu. Just you're in a loving way, you're reminding them of what is true biblically. Într-un mod drăguț, tu le aduci aminte ce este adevărat în Scriptură, adevărul Scripturii. So, this idea of why it is necessary to be involved in each other's lives. Așadar, ideea de ce este important să te investești în viețile altora. And so, when you are involved with someone's life, you want to encourage them to grow in Jesus Christ. Și când ești implicat în viețile altora, vrei să încurajezi să crească în cunoașterea lui Hristos. Yeah. We don't just want to spend our time together with what we call small talk. Nu vrem doar să petrecem timpul doar pe discuții mărunte de complezență. Yeah. Or just talking about the things of the world. Sau chestii care pur și simplu sunt lumești sau cotidiene. So I am looking at discipleship from two different points of view. Așadar, eu privesc la ucenicie din două puncte diferite de vedere. Yeah. You can have one person meeting with another person over a prolonged period of time. Fie unul la unul, o persoană se întâlnește cu alta pe un termen lung, or you just have believers being with other believers and encouraging them to be more biblical. Sau credincioși care pur și simplu se întâlnesc cu alți credincioși pentru a fi împreună mai biblici. And it doesn't have to be for any length of time. Nu trebuie să presupună un termen limitat neapărat. But it is purposeful fellowship. Dar este părtășie cu scop, da? Yeah. Țintită. So that's my understanding of the broad picture of discipleship. Așadar, cam asta este imaginea largă a uceniciei pe care o am. Any questions about that? Întrebări dacă sunt aici. Okay. Now, so what we're going to begin tonight, well, first two things. One, do you have any leftover questions from last night? So I'll give you an opportunity, if there's something that's on your mind, we can talk about that. Aș vrea să abordăm și întrebări dacă v-au rămas de aseară. So, are there any? Yes. Dacă Romani 8:28, ca să nu mai spun tot,
If Romans 8:28. Mm-hmm. Și toate sunt în planul lui Dumnezeu și așa de lăsat. E în vreun fel că Dumnezeu ne testează. Can we take that in such a way that God is testing us? Yes. Yeah, because every trial is also at the same time a test. Da, pentru că fiecare încercare este o încercare, ca să facem, este o testare. Fiecare provocare e o testare. Because it's going to reveal where our heart is. Pentru că ne va reliefa și mai mult unde ne este inima. Now, I'm not saying that we always respond to trials the way we should. Nu spun că întotdeauna vom răspunde în mod ideal, optim, la fiecare provocare. But we will learn from our failures. Dar vom învăța din căderile noastre. And we don't want to repeat our failures. Și nu vom dori să le repetăm într-un mod intenționat. Because we really do love the Lord. Pentru că noi chiar iubim pe Dumnezeu. So you're always back to what is the new heart. Așadar, te întorci mereu la ce este de fapt acea inimă nouă. Because that is what basically motivates us as believers. Pentru că asta e la rădăcina motivației noastre ca credincioși. Because trials or difficult times, in one sense, are like coming to a crossroads. Pentru că provocările le-am putea vedea într-un anumit fel ca și cum am fi în fața unei intersecții, unei bifurcații, unei intersecții. You have a choice of how you want to respond to it. Ai mai multe variante în care să răspunzi la acea provocare. I've seen people who profess to believe for many years. Am văzut oameni care au pretins credința pentru mulți ani. And now a difficult time comes. Vine o provocare, un timp dificil. And they turn their back on the Lord. Și întorc spatele lui Hristos. And this is after many years of looking like they're a real believer. Și asta după mulți ani în care au părut niște credincioși adevărați. Yeah. So the evidence that you're a real believer is never your past history. Așadar, evidența că ești un credincios autentic nu se rezidă doar în trecutul tău. It's what you are now. Ci în ceea ce ești acum. It's just like the evidence that you're alive is not a birth certificate. Așadar, e ca și cum mai spune că dovada faptului că ești viu nu stă în certificatul de naștere. It's that when you can jump up and down and spit now. Și faptul că te poți ridica și ești astăzi în prezent, ești viu în picioare. Benny? În sensul ăsta mai există vreo siguranță atunci a mântuirii? Can we have any insurance of the saving? Yes. Remember, we looked at Romans 8:15 and 16 last night. Aseară ne uitam la Romani 8 cu 15 și 16. Yeah. The supernatural convincing that Jesus actually died for my sins is part of saving faith. Convingerea supranaturală că Iisus a murit pentru păcatele mele este is a part of saving faith. Am credința mântuitoare. Yeah, every believer naturally has it. Fiecare credincios o are. Now, but that can be attacked. Okay. Dar poate fi atacată? Yeah. That is, you can be tempted to question your assurance. Vei fi tentat să-ți pui la îndoială siguranța, convingerea. And the temptations usually come from one of two areas. Și tentațiile acestea ispitile vin din una din două zone. If you are stubbornly refusing to repent of a particular sin, fie ești încăpățânat, blocat într-un păcat specific, you should begin to question your assurance. Ar trebui să-ți pui la îndoială mântuirea. Because you're acting so contrary to what a believer is. Pentru că te comporți atât de impropriu a ceea ce un credincios este. But once you repent and confess your sin, then everything is fine. Dar după ce recunoști și te căiezi de acel păcat, totul e ok. But the other source of struggling with assurance comes from an
realistic picture of how the Christian life works. Pe de altă parte, o altă sursă de ispitire, de a fi înclinat să-ți verifici, să-ți fii nesigur de mântuirea ta, este că ai o imagine incorectă despre ceea ce este viața de credință. And why it's so critical that we become well-grounded in understanding how the Christian life actually works in the life of the believer. De aceea este atât de important să înțelegem foarte bine cum funcționează viața de credință, de fapt. For example, we talked about last night that a believer is going to struggle with sin until they die. Vorbeam aseară, de exemplu, că un credincios va fi în lupta asta împotriva păcatului până la sfârșitul vieții. If you thought that a certain experience will free you up from this struggle, well, that's never going to happen. Dacă ai crezut că if you think that a certain experience will free you up from a struggle with sin, dacă ai crezut că o anumită experiență te va elibera pur și simplu de păcat, te-ai înșelat. That's never going to happen. Nu se va întâmpla asta. Right? Nu mai lupți cu păcat. And if you think it should happen, deci dacă ai totuși convingerea că ar trebui să se întâmple așa ceva, and it doesn't happen, și nu se întâmplă, then you could question whether you're really a believer. și atunci ajungi să te întrebi dacă chiar ești credincios cu adevărat. But in reality, you have a misunderstanding of how the Christian life works. În realitate, tu din start ai pornit cu o înțelegere greșită a modului în care funcționează viața de credință. Which is why in discipleship, one of the things that you have to help someone understand is a realistic picture of how the Christian life works. De aceea, în ucenicie este foarte important, în primă fază, să-l asiguri pe un credincios să înțeleagă, să te asiguri că el înțelege cum funcționează de fapt viața de credință. Sort of like difficulties are part of the Christian life. Spre exemplu, faptul că provocările sunt o parte normală, naturală din ucenicie. That doesn't mean you're in sin. Nu înseamnă că ești în păcat. Doesn't mean the Lord doesn't love you. Nu înseamnă că Dumnezeu nu te iubește. Just the opposite. Dimpotrivă. Because He loves you, He brings difficulties into your life to make you more Christ-like. Tocmai pentru că te iubești, aduce încercări în viața ta ca să te modeleze mai mult după Iisus Hristos. So you need to understand how this works. Dar trebuie să înțelegi cum funcționează lucrurile astea. So lots of professed believers struggle needlessly because they are not properly grounded in how the Christian life works. Dar foarte mulți credincioși agonizează vis-a-vis de reacția lor în încercări, tocmai pentru că nu au înțelegere corectă a vieții de credință. That's why bad theology hurts you. De aceea, o teologie nesănătoasă te poate răni. And that's why I teach interactively. De aceea, când învăț, o fac într-un mod interactiv. Because it gives you the opportunity to question, to have your questions answered. De aceea, pentru că tu ai șansa să îți ai întrebările răspunse, să găsești răspunsul la întrebările tale. So you can be clear about what am I talking about. Să înțelegi clar despre ce vorbim la un moment dat. And gives you the opportunity to be convinced that I'm really biblical. Și să ai șansa să te convingi că eu chiar sunt biblic în ceea ce învăț. Question? Yeah, I deal with that. Some of the basic truths of the Christian life. I constantly come across professed believers who don't understand how the Bible works. De multe ori am de face cu credincioși care nu înțeleg chestii elementare legate de viața de credință, cum funcționează. We were in last night. We were in 1 Peter chapter 1. Aseară, o să rămas